Toată lumea pregătită? Plecăm în Thailanda. Scoateți pașapoartele. Ok, mulțumim. Salutare, dragilor. Suntem în aeroportul din București. Ne pregătim de o aventură. Să înceapă aventura. QR 222 to Doha. Ne-am ajuns în Doha. Bye. Am ajuns în Doha. Stăm 2-3 ore și luăm avionul spre Phuket. Dorica a obosit, am luat un cărucior. Îl plimbăm pe Dorica cu căruciorul și mergem către un loc de joacă drăguț. Bye. Bye. Request all our customers to take their flight tickets now to allow us to close the aircraft doors in preparation for departure. Thank you. Fai, am ajuns în Phuket. Hai că mi-ai făcut. Hai. Am ajuns în Phuket Town. Am dormit 2-3 ore, ne-am revenit și acum ne plimbăm puțin. Căutăm ceva de mâncare. Andra și Tudor sunt aici pe baricade. Hei, Tudor! Acesta e finalul de zi la piscină.
Phuket. Astăzi o să mergem să vizităm Green Elephant Sanctuary, mergem la elefanți. Tudor o să fie super încântat. E super cald, e perfect. Ne vedem la elefanți. You guys get to meet and feed herd number 1. Then you get to meet herd number 2. After that, we'll go into the night enclosure. In the night enclosure, I'll tell you the history of the elephants, where they've been rescued from, a little bit about elephants in general, and why, for example, riding is bad. If you have any questions, please try hold on to them until we're in the night enclosure. The safety of the elephants, the safety of the people who live around here, they are contained for the nighttime only. We are one of the few places that have built enclosures like this for them. We find this to be the most ethical way. Other places use other methods. That being said, we are also under European animal protection laws, which means no hooks, no chains, and no riding. Bună dimineața! Suntem a treia zi în Phuket. Ne-am trezit. Astăzi o să fie o zi lungă. O să mergem în mai multe locuri. Și anume, o să mergem în grădina botanică din Phuket, la templu Wat Chalong și o să mergem și la Big Buddha. Și dacă o să reușim și o să avem timp, o să mergem și la Caron Viewpoint să vedem apusul. Ia să vedem ce fac colegii de cameră. Ce facem, Tudor? Unde mergem? Mergem la Big Buddha? Da! Yay! Let's go!
Hei, am ajuns la grădina botanică din Phuket. E super, super nice. Arată super bine. Sunt într-o casă tradițională thailandeză. Arată super nice. Asta a fost Phuket Botanical Garden. Super, super, super frumos. Ne odihnim puțin, bem o bere și mergem spre Wat Chalong, templu Wat Chalong. E foarte aproape de aici, la 5 minute cu mașina. Abia aștept. Let's go! Hai, a venit mașina. Te pick-up, drag. Mama mia, aici e super aglomerat. Templele astea arată super bine, doar că e super aglomerat. Da, cam asta a fost Wat Chalong. Drăguț, dar super aglomerat. Haos. Salut, am ajuns la Big Buddha.
Gata vizita și la Big Buddha. Și acum mergem spre Cata Noi, la plajă. Am ajuns la plajă. Am ajuns în Cata Noi. Pe plajă, Cata Noi. Vedem apusul. Se cumpără niște chiloți. Și încheiem ziua cu acest apus super pe Cata Noi Beach din Phuket. Mâine plecăm spre Crag, unde o să stăm 5 nopți. Ne vedem pe drum mâine. Go!